Care este sensul vieții tale? În funcție de care este sensul vieții tale, vor fi acțiunile tale. Și în funcție de acțiunile tale, va fi viața ta. Te invit să urmărești clipul care ne descoperă sensul vieții adevărate. De multe ori învinuim soarta pentru necazuri și probleme, dar nu înțelegem că de noi și de faptele noastre de azi depinde viața noastră de mâine. Chiar și un gând bun poate să ne salveze dintr-o situație dificilă și o singură faptă greșită să ne strice toată viața. Care este sensul vieții? Din start nu punem corect întrebarea. Esența nu constă în ce ne așteptăm noi de la viață, ci în ce așteaptă viața de la noi. În fiecare zi, în fiecare clipă, trebuie să alegem cum să procedăm. Viața ne pune întrebări, iar noi trebuie să răspundem prin fapte și acțiuni corecte. Și de felul cum vom acționa în fiecare caz concret, depinde cum vor decurge mai departe evenimentele. Care va fi următoarea întrebare pusă de viață? Pentru că Dumnezeu este viață. Cum să obținem fericirea? Nu trebuie să ne plângem de loviturile sorții. Fericirea depinde de cum acționăm în fiecare caz concret și cât oferim celorlalți necondiționat. Atenția, căldura, grija și munca noastră, chiar și în mijlocul foametei, frigului și torturilor. Fiecare om are ceva mai mult decât eu. Responsabilitate, grija pentru alții, dorința de a crea ceva semnificativ pentru oameni. Doar atunci omul se simte cu adevărat fericit. Acesta este scopul principal al existenței. Este motorul vieții fiecăruia, chiar și în condiții neomenești. Dragostea. Am înțeles și am primit adevărul. Doar dragostea este acel lucru final și cel mai înalt care ne justifică existența de aici, care ne poate înălța și întări. În cea mai dificilă situație imaginabilă, când omul nu se mai poate exprima prin nicio acțiune, când unicul lucru rămas este suferința, acesta poate realiza refacerea și cunoașterea chipului aceluia pe care îl iubește. Omul contemporan, sătul și împlinit fizic, trăiește o foame și o neîmplinire duhovnicească. Goana după bani, muncă, distracții, îl distrage de la confruntarea cu adevăratul său gol duhovnicesc. Adevăratele valori duhovnicești sunt înlocuite de falsul materialism, iar în final dispar din fața ochiului sufletului uman. Te binecuvântezi și pe tine ca să găsești scopul înalt al lui Dumnezeu în viața ta, ca să ai o viață minunată, binecuvântată și plină de biruință.